urmărit piesa de teatru Ucenița Filoftea de la Curtea de Argeș de preotul Petru Itineanțu a trupei Harfa din parohia Obreja. Câteva cuvinte a acestei trupe. Trupa de teatru pentru tineret Harfa a parohiei Obreja are în componența sa o parte dintre copiii bisericii noastre care frecventează regulat biserica, le place foarte mult prescura de la liturghia duminicală și primesc împărtășania la Paști și Crăciun. Aceasta s-a format la invitația părintelui paroh în anul 2017, luna februarie, pentru a răspunde invitației domnului profesor Petrișor Alta de a participa la prezentul festival. Părintele Itineanțu a selectat o parte dintre copiii care formează grupul coral al bisericii cu același nume, a prelucrat și a adaptat o piesă din viața Sfintei Filoftea și a instruit pe cei 8 copii. Aceasta, Sfânta Filoftea, a fost o fetiță credincioasă și bună. În viitor, intenționăm să facem un peregrinaj la Curtea de Arce și la moaștele acestea. Am învățat-o de mică să se roage lui Dumnezeu și la icoana Maicii Domnului
și avea doar 12 ani. Ce ai făcut, domnule? Să o ducem la mănăstirea din Vale. Vai, nu putem. Este o minune. Să o ducem la mănăstirea din Vale. Vai, nu putem. Este cu adevărat o minune. Doamne, unde vrei să o ducem? Să o ducem la mănăstirea din Vale.